Eu sunt Vlad de la Webcar și sunt gata să te ajut ca această mașină să fie în mâinile tale. Hai să-ți spun de ce este un deal foarte bun și să-ți arăt toate opțiunile care la alte branduri ar costa foarte, foarte mulți bani. În primul rând avem faruri full LED cu lumini de zi LED, senzori pe față, jante de aluminiu care sunt pe 19 inch în două culori, în negru cu argintiu, un alb perlat foarte frumos care din păcate acum nu se vede așa de bine cum soarele este în nori, și la interior sunt foarte multe opțiuni care consider că sunt importante toate și din nou care le vedem foarte rar. Observăm un lucru foarte, foarte tare aici și cum ne dăm seama că mașina este pentru Europa de Vest, avem parbrizul încălzit și volanul încălzit. Pentru Europa de Est, cum suntem și noi în România, aceste două opțiuni nu ar fi fost valabile. Deci această mașină este făcută cu niște opțiuni care, din nou, greu le vedem pe Toyota. Alt lucru, scaune încălzite, scaune răcite și un lucru foarte, foarte tare. Avem aici oglinda retrovizoare care, odată ce am dat de acest maneraj din spate, are și o cameră specială pentru a vedea tot timpul cât mai bine posibil. Cât de tare e asta? În partea din față avem aici un instrument de bord complet digital. Mașina vedem că are doar 11.000 de kilometri în acest moment, pe care vedem clar toate detaliile despre mașină, iar aici în centru un display foarte mare pe care putem să ne cutăm ori cu Apple CarPlay, ori cu Android Auto și deja toate lucrurile îmi sunt la o apăsare de buton. Scaunele sunt din piele complet, perforate pentru scaunele ventilate, cum am zis mai devreme că este prezentă opțiunea. Sunt și cu o cusătură de contrast albă și se simte foarte bine, stau foarte comod în ele și vreau să vă arăt de asemenea și locurile din spate, pentru că aici, chiar dacă eu am un 83, din nou, nu am nicio problemă și stau foarte, foarte bine. Avem piele până și aici în spate, peste tot, o piele foarte, foarte moale aici. Scaunul de șofer este pus mult mai în spațiu față de cum aș sta eu la volan și totuși încă am două degete și spațiu la cap suficient. Vreau să vă arăt și portbagajul, unde, dacă te apropii, să vezi foarte clar că sunt două camere. Una pentru mașalier și una pentru camera pe care v-am arătat-o când am dat de acel comutator pentru oglindă. Designul acestei mașini pot spune că este chiar reușit, cum vedem aici această sticlă care coboară foarte sportiv spre spate, unde avem bucata aceasta de negru lucios, la fel și plafonul care, din nou, vedem contrastul cu oglinzile negre și parbrizul care la fel este foarte apăsat. Asta ajută și pentru sportivitate, mașina este și elegantă, designul duce spre sportivitate și chiar arată foarte bine și ajută și la eficiență. Până la urmă, de asta ne luăm o Toyota, de asta ne luăm un Prius, să mergem cât mai eficient, cât mai econom și cât mai fiabil pe drumurile din țară și nu numai. Dacă ești interesat de această mașină, sunt gata să te ajut să ajungă în mâinile tale. Poți să-ți o iei prin credit, prin leasing sau cu bani în jos. Cum ți-e cel mai comod, eu sunt aici să te ajut și să găsim metoda cea mai potrivită pentru tine.